Salut! Ne ocupăm astăzi de un joc nou care să stimuleze interacțiuni creative între părinți și copii. Ieri, prietenii noștri animalele fantastice au tras de noi zicând: Am găsit un joc nou! Nu faceți un video? Da! Am răspuns. Greșit! Au strigat cu toții în cor. În jocul ăsta nu aveți voie să ziceți da sau nu. Este un joc în care participanții își adresează întrebări. Cel care răspunde trebuie să evite răspunsurile da și nu. Dacă a greșit, a pierdut. Dacă a reușit, este rândul său să pună o întrebare. Cu cât în joc sunt mai multe întrebări închise, cu atât va fi mai greu să evităm cele două răspunsuri interzise. Dacă sunt mai mult de 2 participanți, se joacă în cerc. Primul participant întreabă, al doilea răspunde. Dacă a evitat da și nu, pune o întrebare celui de-al treilea. La fel și acesta, dacă răspunde fără să folosească cuvintele interzise, va pune o întrebare celui de-al patrulea și așa mai departe. Trompi Puf a fost cel care a tras cu trompa sa lungă de noi ca să ne explice cum se joacă. Ți-e foame? M-a întrebat brusc. Era cât pe aci să zic nu, că tocmai veneam din bucătărie. Noroc că mi-am adus aminte regulile. Tocmai am mâncat un sandwich, sunt sătul. Am zis mândru că mi-a ieșit un răspuns bun. Era rândul meu să întreb: îți place mult jocul ăsta? S-a uitat în ochii mei și a zâmbit ca și cum voia să-mi spună că n-avea de gând să cadă în plasă. Ăla ador! Aș putea să joc toată ziua fără să zic cele două cuvinte interzise. Contează mult răspunsurile pe care le dăm, dar și întrebările sunt importante, căci îi putem momi pe ceilalți să folosească da sau nu. Așa că jocul este amuzant, dar stimulează mult ascultarea activă și creativitatea. Dacă vă place ideea, explorați acest exercițiu și apoi lăsați-ne un comentariu despre modul în care s-a desfășurat. Vă interesează și altfel de jocuri creative? Abonați-vă! Mulțumim!